băieți, bine v-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi o să ne jucăm Baldi Tycoon și numele nostru... Nu e Baldi Tycoon, e Baldi Escape. Da, și noi o să ne jucăm pe canalul ăsta cu Roblox, Tycoon-uri, mai multe jocuri. Numele meu este Edi și lui prietenul meu Mihnea. Și vom face videoclipuri dacă putem în fiecare zi. Dacă nu facem, suntem ocupați sau nu ne vedem. Și acum o să încercăm să facem tot obiul. Și haideți să începem. Hai Mihnea. Stai că am călcat iar. Nu mai țipa, te rog. Da, mă aud? Da, te auzi. Ok, că n-am mai făcut aici. niciodată formare. Stai că mă enervează ăsta. Space-ul meu a fost bulanjoic. Și nu mi-a sărit. Stai că mi-a dat cineva friend request. Bă, dar nu pot să fac ăsta. Mi-a dat și bine cineva friend și m-a ocupat. Dar nu vreau ăsta cu machine gun, scary knife. Nu trebuie. Așteaptă-mă. Nu te aștept. Firar, mama. Ok. Intră tu pe ușă. Ți-e frică să intri pe ușă? Nu. Ok. No. Asta-i. Bă! Hai, acum tu. Nu, eu am trecut odată, acum tu. Nesloc. După te duci în mijloc și după vii aici. Aici, baba! Să mă bată ștrugaleții. Aici, bă. Pentru că eu am mai făcut efectiv obei. E bun. Și știu tot. Dar Stai că nu știu cum am făcut să sar așa. Iesă. Stai. Hai pe mijloc. Până la loc, ok. M-am prins. Nu mai știu pe care am fost. Uite pe asta. După asta. Bă, dar mă enervează. Ce te enervează? Am ăsta, uite. Ăsta. De ce dacă? Pe tine nu te enervează? Nu. De ce? Nu-ți bați capul cu el, nu? Nu. Fina, am atins un pixel, vopseaua aia, am atins un pic pata aia și am murit. Afectiv. Bă, bună, Joycul, așteaptă-mă. Așteaptă-mă, hai, bă. Stai, mă! Ai văzut după aia cum a sărit? A căzut? A sărit? Da. Hai, bă, Și cum am făcut să mor? Hai, bă, dri pe gula. Dacă ești smecher. Sunt ce... Aoleu, cred că o să ne chinuim cu... Nu, eu am mai făcut odată asta, să știi. Păi tu nu te chinui cu chestia asta, dar am ecranul cam măricel. Tu l-ai mai micuț. De ce nu ne-a dat cei coi de acolo? Intrăm în Boldi. Am intrat în gura lui Boldi. Așteaptă-mă, te rog. Bine. Mă aștept? Iată cum mă duc. Iau. Da? Bă, stai că vreau să fac drift. Ia. Hai cum mă dau așa. Bă, nu pot să fac drift. A făcut și fata asta drift. Vreau și eu. Bă, unde ești? Că ai spus că mă aștepți aici. Nu. Hai să facem așa. Facem concurs. Cine ajunge primul? Nu vreau. De ce? Bă, dar unde ești? Asta aici. Să mă bată ștrugaleții dacă nu știu unde ești. Bă, așteaptă. Ai zis că ai mai făcut asta. Da, dar nu știu unde ești. Intrăm în gura lui Bacon. Bacon! Eu l-am văzut pe Bacon acolo, este ceva de genul. Eu sunt fericit că... Eu sunt foarte fericit pentru că am murit fix la final! Pe bune, asta chiar mi s-a întâmplat acum.
Chiar. Da. Ai murit, nu? Da. Și am murit. E... Dar nu e problemă că sunt înaintea ta. Shut up! Shut up! Nu. Wow! Intrăm în casă Baldi! lui Baldi. Hă? Hai să mergem. Ai intrat în curul lui Baldi? Dai că da. Tu Bă, ai. dar așteaptă-mă la curul lui Baldi, ok? Acolo să mă aștepți, ok? Bine. Unde ești, mă? Eu acum sunt la coaste. Nu. Păi acolo sunt eu, mă. Tu unde ești aici, că nu te văd? Hai, mă, mergi înainte și uite-te sus. Ah, uite, eu acum mă urc pe coastă. Mamă, cum ai căzut? Ai văzut? Da, am văzut. Băi! Ha, ha. Merg în fața ta. Măcar acum suntem împreună. Vezi că aici te chinui un pic. Mișto. Mișto! Adică, da, e cel mai mișto joc, să știi, chiar. Mulțumesc. Ok. Mulțumesc. Stai, ia uite, am văzut la tine tehnică. Vezi aici hack-uri. Hack-uri. Eu am hack-uri. Hai că ai hack-uri. Am numai hack-uri. Ies prin fundul lui Baldi Onter. Și acum am o gâță să pot să te băgiu. Și pot. Haide că te aștept. Te aștept. Uite-te la mine unde sunt. La căcăcei. Ignorați-ne, suntem unul lângă altul. Haide! Cum am reușit? A, stai. Nu, merge. Da. Mulțumesc de point. Te-am bătut. Am, deja l-am câștigat? Da, de ce? Atât de puțin? Yes. Mamă, nu mă gândeam la asta. Haide să ieșim. Bă, stai. Nu, stai să mă îmbrac foarte epic. Stai să vorbească cu băiatul Biker. Ia uite, mama. Continue you hey successful escape body. Thank you. Bă, ia uite ce m-am brigat. Ia uite ce frumos arăt. Wow, trecă gura. Vorbește și tu cu băiatul Biker. Congratulations. Thank you. Don't forget to like and favorite. No. Ok. Deci cam atât a fost și acest episod. Noi vom mai posta astăzi. Nu vă speriați sau ceva. Noi vom mai posta. Și noi am fost Mina și Edi. De fapt, ne vom să postăm chiar în clipa asta. Da. Dar dacă nu postăm acum sau mai târziu, înseamnă că avem un pic de treabă. Și, na, cam atât a fost și cu acest episod. Eu sper că v-am plăcut și ne revedem data viitoare. Pa, pa!